am regăsit la un episod mai special. De această dată o să vedem ce este greșit la GTA 5 alături de Ioana. Și ca să facem treaba mai interesantă, am zis să facem și un challenge cu bani, pentru că Ioana nu prea se joacă GTA 5 prin nu prea, adică mai deloc nu se joacă GTA 5 și nu știe exact care e treaba. Dar o să încercăm să vedem dacă își dă ea seama ce este greșit în TikTok-urile pe care o să ți le arăt. Și sunt curios dacă și voi care vă uitați la acest video să vă dați seama, așa că fără să mai ies la discuții, nu uitați să vă abonați dacă sunteți noi, să dați pe butonașul ăla de like și începem treaba. Ești pregătită? Da! Pentru fiecare dată când o să ghicești, o să-ți dau 100 de lei. Avem 500 de lei aici buget. Sper să... Adică ai doar 5 videouri? Nu, sunt mai multe videouri, dar eu nu cred că... Toate. Nu știu, mă, hai că vedem noi care e treaba. Deci tu trebuie să-ți dai seama ce este greșit aici, da? Așa, hai. Hai. Primul videoclip. A fost o greșeală aici. Hai, mă, că nu-i greu, e de logică. Da, da, vezi ce zice? Că un fiecare jucător de GTA ar trebui să știe. Da, dar tu nu ești neapărat jucător de GTA, dar tot e logic. Hai, mă, că nu-i greu, deci chiar nu-i greu. Să-mi spuneți în comentarii la câte videoclipuri v-ați dat seama. Încă o dată, deci uite. Ce-i greșit în asta? Stai, mă, greșeală de ilegalitate? Orice, sau ce? Orice. Păi nu știu, că acolo era linie continuă. Nu știu. Nu, nu, mă, poate să fie gen... Ce nu e normal să se întâmple în GTA? Uite și tu, ce nu e normal să se întâmple în GTA? Uite aici. Păi eu de unde să știu dacă okay, nu știu jocul? Ok, îți dau explicația, nu, gata. Nu, stai, stai că mai încerc. Hai, mă, că e ușor. Deci ultima încercare, ultima încercare. Că n-a intrat nimeni până acum. Vrea să intre în aia, nu știu. Nu. Greșeala este că, bă, cum să iei curba asta cu viteza asta și să nu te duci încolo? Cum iei curba cu viteza asta? Cum să iei curba cu viteza asta? Uite. Mereu când iei curba asta, te duci în râpă. Știți, jucătorii de GTA, la okay, ce mă refer? Ok, ok. A, deci voi când vă jucați GTA, vă duceți da, în de obicei... Râpă? Păi și asta de ce nu s-a dus? Pentru că era lipidă șosea. Dar asta e greșeala, înțelegi? Asta e, nu e logic. Următorul video. Cred că o să mă apuc de GTA. Ia zi, ce e greșit în video ăsta? Hai, gândește-te! E GTA! Trebuia să moare pe vreun om până acum, nu? Adică trebuia să moare... Nu? Adică trebuia să moare cineva până acum. La cum merge ăsta? Da? Ai, sunt pe aproape căldut. Ești... cald rău de tot, ești cald rău de tot. Trebuia să moară cineva. Mă, ideea este că în GTA, într-o situație de genul, nu ocolești oamenii. Intri în ei. Păi ai ghicit, hai, mă. Bine, mă, hai că-ți dau 100 de lei. Da, ăștia ar trebui să fie jumătate, dar uite. Mulțumesc, gata. S-ar putea să fie și ultimii, da. Hai să vedem noi. Lasă că, vezi că, fii antenă, dacă nu ghicești următoarea, mi-ai dai înapoi. Bă, ia uite, bă, da. Ce reguli, dar tu faci regulile pe timpul jocului, cum vine asta? Bine, mă, na, hai, lasă-ți, lasă-ți așa, gata. Auzi, bă, la el. Următorul video, da? Hai. Send this to a girl, and if she knows what's wrong, she's the one. Îmi place și textul. Ia, ia, lasă dacă îți dai seama ce e greșit, ia uzi. Send this to a girl. Hai, mă. Deci gândește-te, uite-te. Mama, deci trebuie să zic că altfel nu mai sau asta. What's wrong? She's the one. Un jucător din GTA mereu face ceva aici. Dar dă-mi un indiciu. Nu îți dau mai timp, mai gândește puțin. Deci un jucător de GTA normal aici face ceva de fiecare dată. Și probabil știți și voi ce care vă uitați la videoul ăsta. And if she knows what's wrong, aici? She's the one. Când merge așa? Da. Face de-astea așa? No. Fix în locul ăsta ar trebui să facă ceva. Și eu fac asta de obicei când trec pe acolo. Îți dai explicația? Da. Îți dai explicația ce fac de obicei când trec pe aici? Exact cum trece asta? Da, mă, da, zic că nu știu. Send this. Trebuie să treci peste chestiile astea. Vezi chestiile astea? Toată lumea trece prin ele pentru că după aceea zboară și e satisfying așa puțin. Bă, ce satisfying, bă! Bă, gen, dacă treci prin ele, le dărâm gen și se vede super caterincă. A, bă, că oamenii care se uită la video știu. Da, îmi dau seama, bravo. Bă, eu cred că m-a putut de GTA, bă. Da? Trebuie să-ți placă. Nu știu, dar vreau și o dată să încerc. Poate o conving pe Ioana să se apuce de GTA. Următorul video. Dacă fetele sunt deștepte, ce e greșit aici? A, adică dacă nu-mi place să nu știu, TikTok-ul a zis. Haide, mă. Stai un pic, că nici nu am văzut până la cap.
iar are legătură cu curba aia? Ce e greșit în video ăsta? Da, zi da sau nu? Nu, n-are legătură cu curba. Uite-te atentă, ok? Da. Hai că trebuie să ghicești pe asta, e la, în fața ta. Ia, hai, mai dau de la început. Că sunt atentă. A, stai, că știu. Ia zi. Deci, era o pantă așa în sus și a ocolit-o și nu s-a dus pe aia. Wow, Ioana Steluța, felicitări! Încă 100 de lei aici punem. Ăștia sunt 100 plin, deci am rost. Bă, ăștia da, a fost plin, da. Cam greu, dar merge, hai. Următorul video. Nu știu. Mamă, dar nu zice bă nimic. Haide mă că nu-i greu. Zici că îl plătește unul să facă. Fiți banii mei. El e pe modelul banii mei sunt banii noștri și banii lui sunt banii lui. Aoleu. Zi mă, hai. Deci ultima dată îți mai dau, hai. Uite-te. Să cadă pe acolo. Wow! Bă, da, da. Mă, că era în fața ta, in your face era. Deci atât de în fața ta TikTok-ul ăsta, asta cred că a fost cel mai simplu, sincer. Trebuie să nu mai dau de ori, dar uite, 100 de lei. Mulțumesc. Aici zice că doar jucătorii de GTA își dă seama ce e greșit. Hai că poate dai seama. Da, bine. Păi ce faci? Doar stă? Eu am crezut că se deplasează. Nu, uite-te atent și zi-mi ce-i greșit. E roșu și stă și de fapt voi treceați dacă era roșu. Nu? Da, corect. Hai mă, corect, ai zis-o bine, n-am ce zice, gata, ai zis-o bine. Yes. Băi, e simplu și asta, dar... Dar eu prima dată când mi-ai dat play, mă uitam, eu am crezut că trebuie să înceapă și zic, bă, dar nu mai începe o dată. Nu, uite, încă 100 de lei. Mama, mi-a rămas cu 100 de lei să mă rog, gata, s-a terminat challenge-ul, dar acum vreau să reacționăm la niște chestii amuzante. Good. Știi că e Batman ăsta? Ah, nu! Agentul 007, nu spune că moare. Wow! Deci n-a murit de la că spatul a căzut, dar l-a lovit mașina. Propria mașină. Reckon. Oh. Wow. Oh. Oh. Reckon. Lilybird. Lilybird Akbar. What? Damn. Să trezezi mă. Leave me no choice. Așa ghinion. And his name is John C. Concluzia episodului de astăzi, 400 de lei s-au dus la Ioana Steluța pe dreptate. Bă. Bine, au fost, hai că au fost. Oricum îi cheltuim împreună, așa că nu știu ce. Se cheltuim împreună atunci, Doamne ajută. Și mă scoși pe mine la un date. La un date. Pe bani. Mai zicem. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți noi, pentru că sunteți foarte mulți care vă uitați la videoclipuri, dar nu sunteți abonați. Și noi ne auzim data viitoare.